George 2006. Bine v-am găsit. Voi filma Minecraft, Clash și de nu mai știu cum e la acest joc. Bun. Acestea sunt toate cardurile care le am. Am multe. Ciudat, eu am multe. Astea sunt toate cardurile mele. După cum vedeți. Și sunt Arena 8. Și în curând voi deschide acest Golden Chest. Ok. Aici avem Victory Challenge. Vom începe cu un 2v2. Să vom merge la șansă spam. Să avem niște chesturi dar pe contul meu. O să încerc să scriu chesturi. Vom pune bolul. O să mai vorbesc aici. O să fiu neserios și serios în numele tău. Dau un pic mai încet în spam de la ăla. Eu dau skin la frână. Power down. Așa, de început de episod din 3 stele de la frumos. Am observat că mulți youtuberi joacă cu el. Din ce văd. Dar nu mi-am luat play ca așa. Am văzut la niște colegi de-ai mei chestii treste, știți voi. Mai băgăm. Deci ăsta e primul meu episod, să ne cunoaștem. George 2006. O să mai vedeți câteva episoade, pentru că nu știu cum să vă explic. Deschidere masivă! O să facem și FNAF, dacă vreți. Poate facem și meciuri și legende, Final Freddy. Gen... Au rămas doar 2 scheletoni. Ăsta a fost graveyard dinaintea mea. În episodul ăsta o să vă prezint toate jocurile mele. O să facem și reacții pe YouTube. Deci, fiți fericiți să facem și reacții. O să fac reacții la reacții. Adică reacționez la reacțiile altora. Deci eu nu știu dacă o să filmez cu facecam. Nu știu cum se filmează. De fapt, doar când o să-mi repar calculatorul, dar atunci o să filmez cu facecam, pentru că cu telefonul nu știu cum. Și eu o să vedeți voi asta, pentru că o să fiu. LOL. Fac o bătălie cu Minecraft-ul. Aoleu! Sper să nu fie lag la voi. Când vă uitați să nu aveți lag, asta sper. Pentru că altfel se uite să ia papa sănătă. Deci nu uitați, dacă mai vreți episoade, apăsați butonașul de like. Și eu o să mai fac episoade.
Și vreau să vă abonați la Guza Magică și la Xwender și la Maxi-Fu. Pentru că ei sunt foarte tari. La Guza Magică mai bine. Da, să funcționează. Și complet mă arăt farbele ăla. Până și o dau mai bine. Bravo, frate! Îți spawnezi la 5000 de metri ca să dai senzație de aia, frate, că eu pe ce joi că voi să se spawnezi. Și nici eu american cerul de nou. Dacă am zis bine, de nou. Vreau să-i fac de 10 acum și bombele. Vreau să-i fac cargurile astea de level 9. Așa i-am și eu de level 9. Și-am pus eu o frână și era acolo balonul ăla. Și un prieten de-al meu are numele de Supercell. Bun. Acum va arăt Minecraft-ul. O să facem și live, frate. Fraților, o să facem și un live. Facem live-uri. La 15 abonați facem live. La friends. Bun. Edit Talent. Ana Maria. Prietenă. Asta e prietena mea. Și mai am una. Asta e prietena mea și e VIP. Trebuie la... nu știu la cine să intru la Raluca. Raluca Gaming! Raluca Gaming! Aoleo! Cât să încarcă jocul ăsta, mă disperă jocul meu. Nu știu unde să pun ăsta. O să facem și niște trolluri cu Herobrine. Dacă ajungem la 15 like-uri, fac troll cu Herobrine. La unii playeri. Le fac troll cu Herobrine see everyone. Abia aștept să fac trollurile alea. Dacă vreți, facem și istorii din Clash. Da, mapa cu închisoarea. Da. Vorbim. Salut.
filmez. Băi, mai... Ia fii atent, mă. Yes. Be free. Please hurt me. Da, cam acesta a fost episodul. În alt episod o să vă arăt Legacy Discord. Ăsta a fost episodul. Pa, pa! Nu uitați de butonul de like și să vă abonați. Vreau să fim o comunitate. Pa!